Da, bună seara, bun găsit la o nouă ediție Sport Club. Vorbim despre o pasiune dintre asta de colecționar, despre eșarfe, că tot am avut și o ediție cu tricouri. Toate astea cu domn profesor Florian Neculai, care e în vacanță și îl invidiem. Este într-o școală verde, de fapt. Tot un fel de vacanță. Tot un fel de vacanță. Pre-vacanță, să Bine ai revenit la noi. Cum ți s-a părut meciul? Bine v-am regăsit. Suntem presați să luăm o pauză de publicitate. Ne întoarcem înapoi în câteva minute și vă arătăm niște eșarfe foarte, foarte faine. Da, am revenit în direct. Între timp am gătit și eu, prin amabilitatea invitatului de astăzi, Florian Neculai, pasionat de eșarfe. Eu știu, dacă până anii 90 lumea asocia eșarfele, mai ales eșarfele, că fularele mai puțin, cu ultrațăria, iată, e un hobby cât se poate de respectabil și o să vă arătăm câteva eșarfe unicate, dar și cum arată o scară de bloc dintr-un oraș care odată, până anii 80-90, chiar reprezenta ceva pentru fotbalul românesc. Din păcate s-a stins acolo, însă pasiunea nu s-a stins. Nu, pasiunea nu s-a stins. Săptămâna asta ai fost, uite, se cunoaște că ai intrat în vacanță, ai fost în excursie. Da, să spunem așa. Într-adevăr, este o pasiune, pot să spun, dar colegii mei pe care îi salut, vor vedea și ei din toată țara acest filmuleț, cu siguranță, această înregistrare, ei sunt mult mai pasionați decât mine. Sper să nu-i fi deranjat faptul că am expus niște materiale fără să le cere neapărat acordul. Uite, așa arată o scară de bloc din Petrila. Din Petrila. Eu credeam că e din Petroșani. Nu, a unui prieten, undeva la un etaj superior, la ultimul etaj, și cu prin amabilitatea vecinilor care nu s-au opus absolut deloc, așa arată o scară de bloc mai inedită, să spunem. Sunt fulare de toate și eșarfe de toate categoriile, și cu echipe naționale, și cu echipe de club, și cu dungi, și cu echipe de care, sincer, nici măcar eu n-am auzit. Dar, da, este o idee inedită. Este ceva deosebit. Adică toți care au vizitat au rămas impresionați de pasiunea omului. Bineînțeles că fiecare avem micile noastre simpatii, poate și antipatii. Uite, dar când ne întâlnim, când ne-am întâlnit acum câteva zile, nu se pune problema de... E armonie de acolo până acolo, să spunem. Până la urmă suntem prieteni. Un grup, așa. Mai ales că din 40 de ani, să zic, am fost din Buzău, de aici, ne cunoaștem, ne știm. Și avem acolo și fulare cu diverse echipe și fularele noastre. Fular cu Zverigi. Da, cu Zverigi, da. Este o echipă care nu ne creează. Nu e adevărat, dar am trecut peste parte. Acum ce nu putem să le purtăm pică toată viața. Nici Basel, nici Rosenborg, nu cred că... Am avut și eu, uite, am avut fularul asemănător, am văzut unul cu Olympiacos, care era croșetat, adică nu era dintre la făcut la mașină. Da, sunt, uite, Aurul Brad, sunt echipe care unele mai există, altele nu. Ideea e că sunt două categorii de eșarfe pe care le avem. Astea pe care le port eu și tu, și mai sunt vreo două pe acolo. Sunt eșarfe de întâlnire. Noi ne întâlnim anual, o dată pe an ne întâlnim. Am fost la Timișoara, am fost la Buzău, acum am fost în Valea Jiului, la Petrila, la Petroșani. Și cu ocazia fiecare întâlniri scoatem o serie de eșarfe limitată, știi, doar pentru noi. Cu noi, cu imaginile noastre, respectiv cu câte un mesaj. Și mai avem alt fel de eșarfe, cum sunt astea de aici, că astea cu Andrei Cristea, parcă am și cu Lobonț. Alea sunt cu jucătorii actuali sau foști de la diverse echipe naționale, echipe de club, mă rog, ce ne trece și nouă prin cap. Mergem și le luăm acordul, le explicăm care e situația, că nu sunt de vânzare, nu se comercializează sub nicio formă aceste eșarfe, facem limitat. Facem 15 bucăți, să zicem că atâția suntem, plus 5 care le dăm lor, plus dacă intervine promotorul să ne ajute, Troșcenco, în general, dăm și lui acolo câteva, că e normal să așa. Dacă persoana respectivă e de acord, noi îi prezentăm modelul, mergem și îl semnează, fiecare este semnată, și apoi fiecare și-o achiziționează. Sunt multe, eu am adus doar câteva, așa mi-a venit. Păi uite, tocmai ne zicea interlocutorul de mai devreme, îl amintea pe Adi Mihalcea, pe care îl salutăm dacă se uită. La Adi Mihalcea am fost și eu personal să luăm autograful de la Slobozia. Cred că eram cu o săptămână înaintea meciului direct. I-am promis că o să-l bat, mi-a ieșit. A fost atunci în noiembrie. Da, atunci a fost, mai și glumeam, și uite, l-am avut aici un an și n-am fost în stare să luăm, lasă că luăm acum. Foarte amabil Adi Mihalcea și la meci direct acum, când am făcut egal, l-am văzut 3 și la fel de intens, tot eliminat. Și fost până la urmă, trebuie să spunem și pe aia... Păi e că nu, că deci pe lângă imagine și nume așa, aveți și palmaresul fiecare. Deci are câteva, are și trofee, are și goluri marcate. Da, în centrul studioului, colega Mihaela
A fost foarte inventivă și ne-a adus așa un cuier pe care am așezat să exprime cât mai multe dintre ele, cât mai multe eșarfe, însă evident tu ai mult mai multe, nu știu, ai zeci de eșarfe. Da, am mult mai multe, am și fulare cu diverse echipe, dar ți-am zis, față de băieții de care s-a văzut munca lor, să zic așa, sau colecția lor în fundal, sunt încă mic. Mic, dar ne face mari. E o pasiune până la urmă, în care investești și bani, investești și timp, investești și sentimente. Mi-e plac foarte mult astea de jos cu îndunchi, așa. E o serie de... Bănuiesc că atunci când te-a pus să colecționezi unul, nu-ți propui să devii colecționar așa peste noapte. Nu neapărat, și doi la mână nu te gândești niciodată, domnule, la 500 de fulare vreau să ajung la numărul cutare. Tot se strâng. Da, se adună, dar nu. E problema de spațiu, e problema de... Domnul din Petrila câte avea? Nu știu câte sunt, cred că sunt vreo 300, poate mai bine, nu știu exact, dar ți-am zis, știu... Și avem și o cunoștință comună de la Gloria, care are numai cu Milan vreo 30 ceva, cred. Vă zici că domnul Trifan, care este bolnav cu Milan și cu tricourile. Da, și are colecții cu Dinamo, cu Gloria și cu Milan. Țin minte, cred că la promovarea din Liga 3 în Liga 2 i-am îmbrăcat pe toți de la Gloria în tricouri cu Milan. Diferite. Și din câte știu are șarfe numai cu Milan, da, cu și sutele. Este membru al fan clubului AC Milan România, se întâlnește și ei. Și când a jucat Milan cu Craiova la Severin, omul a fost singurul care a călcat un hotel acolo. Deci a călcat la modul că și-a pus acolo. Cred că mi-a și povestit. Nu mai zic că a fost și Gullit, l-a văzut personal și a dat autografe. Și... Aia știu că e un om pasionat, e un om... E un om foarte eu tot sunt cumva, au rulat imaginile în background, încă mai rulează, sunt așa siderat. Da, cât de frumos poate să fie un bloc din Petrila. Da. Eu când mi-ai zis de zona în care ați fost voi, am asociat imediat cu Petroșani. Da. Evident că Valea Jiului a fost reprezentată de Petroșani o grămadă de ani. Da. Cine n-a jucat Petroșani avea echipă la un moment dat. Că vorbeam noi, și Florentin Petre, un om pe care toți dinamoviștii l-au iubit, a jucat acolo. Da, la început de carieră. Și Ciprian al nostru, și Damian Militaru. Și Ciprian Petre, apropo, Damian Militaru, cu care la un moment dat chiar am avut un tricou, dar era cu Steaua și nu puteam să-l port. Avem și cu Damian Militaru o eșarfă semnată de el, acum e în Germania undeva. Da, era cu... Are o școală de fotbal, nici am înțeles la Petroșani. Da, avea rude pe Buzău și făcut cineva rude în tricou. Cu Sărat, din câte știu. Da. E buzoian de al nostru, să zicem așa. Din câte mi-aduc eu aminte, când a fost reuniunea de la Buzău, chiar ați venit pe stadion, au venit și ați adus și Musa. Da, a fost întâlnirea de anul trecut, am fost și la Concas, am fost și la Gloria, am aprins acolo și o torță, o petardă. Bineînțeles, domnul Trifan s-a implicat, că n-am fost deloc... Am fost pașnici, cum era el când era în activitate, îi plăcea să spună no risk. Vin niște suporteri categoria no risk. Da, am venit, adică e riguroasă treaba. Sunt, în general, când organizăm, sunt 3-4 gazde care se ocupă de toate domeniile, de toate, totul foarte bine pus la punct. De exemplu, acum, băiatul care are colecția asta, fost miner de carieră, zic așa, el ne-a aranjat vizită la mină, la Lonea, tot ce s-a putut vedea, la Petrila, unde e muzeul minerului Salvator. Sunt niște chestii, niște locuri unde, sincer, eu din Buzău nu prea calc așa des, că e cam peste mână, dar merită văzute și ascultate. Poveștile alea sunt într-adevăr deosebite și impresionante până la un punct. Am înțeles că domnul, în cauză e un pic mai în vârstă, a prins și era de glorie. și vremuri mai bune, da, a prins și vremuri mai bune. Dar e un simpatic. E un simpatic, cum îmi place să cred că suntem toți, adică chiar ne-am simțit foarte bine în această escapadă pe care noi am început-o joi și am terminat-o duminică. Și am avut și un turneu de fotbal între o echipă de-a lor de acolo, o echipă de-a noastră și o echipă din București. Uite, am văzut un fular foarte interesant cu Hațeg. Da, adică sunt și multe piese pe care nu ai de unde să le mai iei, adică au devenit, că probabil au fost făcute la serie mică, eu știu cândva până anii 90, 2000, 80, și adică altfel Rosenborg, de exemplu, e un fular negru, era în dreapta, e un club mare din Norvegia, care evident eliberează câte o serie de astea de fulare cel puțin o dată pe sezon.
Hațegu, mi-e greu să cred că eu știu... Schellenberg. Da, nu Schellenberg ăsta, altul. Da, alt Schellenberg. Alt Schellenberg, și da. am văzut câteva piese foarte interesante. Adică nu sunt orice... Sunt de stai așa și să le vezi, să le studiezi, deci chiar cred că te prinde o jumătate de oră, o oră pe acolo să le iei pe fiecare în parte, să vezi că evident sub astea de la suprafață mai sunt și altele în spatele lor. E lăudabil, e ca un muzeu, așa, într-un bloc. Da, este chiar e o chestie. Și bănuiesc că blocul respectiv într-un oraș ca Petrila i s-a cam dus bucul, adică toată lumea știe. Cel puțin toată lumea care e pasionată deja vine ca la templu. Tu ai o eșarfă și cu un celebru dicton. Da. Rostită la cu dacă e să pierdem măcar să câștigăm. Da. Este ultima achiziție, să zic așa. Și cam așa a fost la fotbalul nostru. Am cam ieșit pe locul 3, să nu zic ultimii și zic, bă, se potrivește perfect. Da, e o chestie drăguță. Este creația este făcută de un prieten din Italia care vine an de an, face eforturi și vine oriunde s-ar desfășura întâlnirea în țară. E un băiat foarte simpatic. Și incredibil. Numai pasiunea asta pentru eșarfe și fulare vă leagă. Bine, și pentru fotbal în general. Da, pentru fotbal, da. Sunteți și dinamoviști. Deci sunteți și voi părâți, cum se zice. Vă duceți crucea în continuare. Da, îți dai seama că nu poți să te duci, cum zicea Cantona, schimbi religie, orice, dar echipa nu. Pe viața nu o schimbi. Da, foarte, foarte... Bine, ne mai tachinăm între noi acolo, dar să știi că niciodată nu depășim limita. Adică uite, Aurul Brad. Iar, din nou, o echipă care probabil... De la Galben, da. A dispărut sau s-a reformat între timp. Simt că era odată la un moment dat, era o serie din divizia C, cum era pe timpuri la noi și 8 echipe din... Așa arăta gardul nostru la pensiune. 8 echipe din zona aia se numeau Mineru. Deci era o serie din 10 echipe, dintre care 8 aveau titulatura Mineru. Astea 3 sunt ale gazei noastre de acolo cu Petroșan. Și celebrul alea 2 ciocane de bineînțeles. Ăsta e al meu. Da. Uite tu, Buzău... Avem să fim și noi reprezentanți. Steagul de gard, cum se spune așa. Urmează, cred că steagul nostru de brigadă. Este tot, am vorbit de domnul Trifan, tot creația lui este sigla. Băieții de la București au făcut ei un steag. Și aici anul trecut s-a numit Marea Mahmureală, nu știu, probabil din film, inspirat cu autografe, cu tot frumos. Apropo, trebuie să spunem că fiecare eșarfă care de asta de serie mică scoase de voi are și autograful jucătorului la care faceți referire, în cinstea căruia... Ba chiar jucătorii sunt atât de amabili încât întreabă unde vrei să semnezi. De exemplu, la Belodedice e parte cu Steaua, parte cu România. Da, uite aici poze. Băieții în roșu sunt campionii fotbalului nostru. Aici avem mineri în realitate, adică nu actori. Deci erau mineri. Da, am asistat la momentul în care au ieșit din mină. Iar băiatul acela cu care ține chestia cu dacă tot pierdem, el l-a făcut, vine din Italia, el l-a făcut, ăsta alb este, cu răsună vale, este steagul de întâlnire, să zic așa. Ce frumos bine am spus și perioada asta, ce frumos acolo. Da, uite, vremea ținut cu noi, imediat ce am plecat, parcă le-a părut rău și a început să plouă, să picule, să... Băiatul de jos e Fan Corvinu și cred că a fost cel mai entuziast din toate. Aici suntem la Mina Lonea, în biroul directorului, adică invitații de mare, nu așa, adică... Da, foarte tare, da, uite. Da, a fost foarte... E de apreciat pentru că o întâlnire de asta, dincolo de toate, costă bani și timp. Și timp și nu știu cum să le... care mai... Până la timp și bani. Adică pe lângă faptul că... Aici era stadionul sintetic când am jucat fotbal. Trebuie să rezolvi. Am prins și un meci de Liga 4. Un weekend numai pentru asta, te costă niște bănuți. Costă niște bănuți, într-adevăr. Da, pasiunea... Am zis că un efort așa anual nu e... De câți ani durează la tine cel puțin? La mine de vreo 3 ani, cred că ne-am întâlnit. Dar ți-am zis, sunt unii mult mai pasionați ca mine. Uite, băiatul cu medalia la gât este domnul din Petroșani. E portar, el joacă fotbal săptămânal. Deci a prins galeria aia lui Jiu, presupun. Da, pe o conduce. Am înțeles. O conduce pe asta actuală. Aici, noaptea, când nu deranjam pe nimeni și nu ne deranja nimeni, am putut să ne manifestăm un pic, să aprindem o rachetă de semnalizare între ghilimele. Da, până la urmă știi cum e că o torță acolo aprinsă și stinsă siguranță. Atâta vreme când o dai în teren. Am văzut meciuri la care au fost organizate de-astea piro. Asta este steag de la Cojiu primul, este steag făcut manual. Este pictat manual la roșu primul. Da, și multe steaguri cu Jiu Petroșani. Eram acasă la gază, nu puteam să... Adică până la urmă și noi avem 3 aici. Până anii 80, Jiu chiar era o echipă unde era ca fotbalist, erai urcat pe garduri. Uite, Gigi Mulțescu a jucat la Jiu. Știu. Și omul care i-a dat gol lui Hamburg. Da, aici trebuie să punem puncte.